Smart. Hai la cruci direct. Ce-a zis? My remains. Luca, tradune. Rămășițe. Rămășițe, da. Nu închide aplicația. Ai dat-o leac de bliț, unde Nu se vede nimic, nu? Nu. Hai e vorle, mă. Aici. Tamp. Tamp, nu știu. Caut pe acolo. Nu mai apă. Mă duc pic lângă mai. Aici. Ui, ăsta. O mai lătrat ăsta vreodată? Winifred. Winifred. Ce înseamnă Winifred? Poate așa chiar dea. Da, Dar vină mai aproape. așa chema. Era Winifred. Ca să... Nu știu cum. Winifred. T-H-U-M plus stai să caut religie. E dorec. Cum vorbesc eu? Nu, gen N-ai cum să îți vorbești. detectează automat dacă zice. Aici ai oprit-o. Cum te numești? Stai să facem rugăciunea. Object. Treci la obiect. Nu, Tâmpită înseamnă tampă. hai că noi suntem. Suntem sub acoperământul. Da, ce nu mai faci mișto? Cum zicea? Caută pe YouTube. Ce are asta? Ce se caută? Ăla, videoclipul Stai, 20. filmează-mă. Ce te filmează? Nu, băi, tu trebuie să telefon și îți detectează singur. Păi aștept. Faceți-o la că liniște, frate, că a zis rugăciunea. Dă-o la că O știi? Da, cât de cât, da. Nu mai fiți la serioși. Păi eu n-am Filmează-mă simțit. aici. Nu te vezi, se vede negru. Stai să mă... Deci că Bă, ești- dă blițul Unde bani. se duce? O nebunit cu totul. N-am venit cu intenție. O nebunit. Taci, scuze. Nu cerem scuze. Sunt un idiot. Chiar sunt întâmpit. Suntem acum sub ca român. Bă, am făcut telefon. Taci. mai uite femeia la casă zice că suntem nebuni. Suntem. Dar gata, Veri, ca să zic rugăciunea, că dacă nu vine cu noi. Tu eu nu râd, tu râzi. Eu... Nu, gen, să mă rezolvi, gata, adevărat, liniște, da? Dar film, dă splis pe mine. Poate la tarabană. Deci, suntem sub acoperământul Domnului nostru Iisus Hristos și al lui Dumnezeu nostru. Îi invocăm să ne acopere, să ne ajute. Să ne ajute Arhanghelul Gabriel și Arhanghelul Mihail, care ne ajută să comunicăm cu spiritele, face conexiunea în cele două lumi. Nu vrem să fim atinși, nu vrem să fim însoțiți, nu ne dorim decât să vorbim despre ce ai făcut. Dă-ne, Doamne, putere și ajută-ne. Amin. Ziceți amin? Amin. Zi amin. Bernard. Amin. Nu știu ce înseamnă Bernadette. Caută pe gură. Păi am căutat, dar nu-i nici în franceză, nici în engleză. Din... Caută tu repede. Bernadette, ăla de jos. Calm. Suntem calmi. Dar ne pare rău că am râs și am făcut... Vezi N-am dacă putut se abține. traduce. Stai că tu n-ai dat traducere. Stai. Poți să ne spui cum te-ai numit? Nu focusează. Poți să ne spui cum te-ai numit? Poți să ne spui ceva? Bernadette, cred că e un nume ceva Bernadette, frate, că nu-mi dă nimic. Vrei să mă duc lângă? Dacă-ți frică. Păi să că mă bag, mă întreb, poți fi. Glumesc. Poți să ne mai spui ceva? Emma, Emma, pe Emma o chema pe mama ta? Bă, cași pe mormânt. shall I make noise? Yes. Ce înseamnă? Da. Să fac sunete. Da, poți. Băi, este timpul la mea de Be aici. quiet and listen. Tace.
Bormașina, da. Mersi pe acolo. Aveam nevoie, știi? Fă cu sunet. Ai la forma unui aspirator. Am văzut și eu. Ai văzut, jură-te că ai văzut-o. Ce-a fost ei? A trecut ceva pe acolo. Bă, nu, cred că am prins pe filmare. Du-te de aici. Ce? Nu am venit cu nici un fel de formă rea. Vrem doar să comunicăm. Ce? De ce? Suntem sub acoperământul Arhanghelului Mihail, al Gavril. Sub acoperământul Dumnezeului nostru. Nu vrem să fim însoțiți, nu vrem să fim atinși. Nu venim cu lucruri rele, venim doar cu pace. Amin. My home. Ok. Știi el. Paranormal expert. Niciun fel nu vrem să fim însoțiți. Sit and listen. Da, mă așez pe noroi acum. Ok. Yes, we sit. No, that's wrong. Că ai zis tu că vrei să te așezi. Păi, ce? No, that's wrong. Adică... E Asta greșit. Nu mă așez pe pământ. Știi că asta nu e corect sau nu? Sau Da, da, da. Noise. Ce înseamnă noise? Sunet. Și sunet. Poate facem noi prea gălăgie sau? Facem noi prea multă gălăgie? Spune-te, yes or no? There's many others. Eu sunt mai mult. Aici sunt mai mulți. Eu zis că da. Sunt mai mulți? Aici sunt mai mulți. Noi sau voi? Don't leave. Nu o să plecăm, dar mai stăm alea. Nu plecăm, dar nu vrem să fim însoțiți de voi, să fie clar. Don't tell. Asta... Cui să nu-i zicem? Să nu zicem. Don't tell. Nu, Cui? Who not zice? nu zice. David. Nu mă duc. Coai, what the fuck? Dă-te aici, dă-te aici. Vere, jură-te, bă, Doamne! Nu vrem să fim însoțiți! Nu vrem să fim însoțiți! Nu vrem să fim însoțiți! Vere! Vere, fugi! Să bag picioarele! Uită-te în față! Bă, Vere, nu vreau să fim însoțiți, Doamne! Vere, mi-e frică rău, bă! Eu... Bă, Max, eu sunt pericol! Bă, prostule, eu sunt pericol!